sunt Ianis cu un invitat de-al nostru. Xdemon 2006. Da, am mai filmat un vlog cu el și astăzi vom face adevăr și provocare. Bun, o să facem mai întâi cu întrebări. Întrebare, care îi mâncarea ta preferată? Așa a scris. Mâncarea mea preferată este, cum am zis în primul meu vlog, mâncarea de la KFC. Tu? Mâncarea de la Mac, can. Întrebare. Dacă ai fi un YouTuber cu 1.000.000 de abonați, ce ai face? Păi eu le-aș mulțumi și aș face și îmi trece prin cap, aș posta în fiecare zi câte un vlog și m-aș simți bine. Eu aș posta extrem de multe episoade pe zi. Sebi, ce nu este? Întrebarea mea este dacă o să facem clipuri împreună. Păi, în primul rând, nici nu te cunosc și dacă ai vrea să facem o colaborare, vorbim prin mesaje. Alin Andrei, ce îți place să faci în timpul liber? Păi, mie îmi place să lenevesc. Asta îmi place mie. Și să ies pe afară, în timp când mai am chef. Eu o să fac gaming. Cu ce te îmbraci de obicei? Cu haine, cu ce să mă îmbrac? F. Toma. Bună, Ianis, când filmezi adevăr și provocare? Păi nu știu, mâine, peste 5 zile, na. Ce faci? N-am ce să fac cu viața mea. Respiră! Pentru că întrebările au fost stupide, să trecem la provocări direct. Te provoc să strigi Cristi pe geam. Cristi! Cristi! Te provoc să faci ca nebunul pe stradă. Hai să o facem. Nu cred! Stai puțin, nu mai pune mai așa. După aia se duci mingea Ianis. Poți și eu? Da, hai. Nu crezi? Cealaltă provocare, nu mai găsesc telefonul și am ținut-o în minte că am văzut-o de multe ori pe acolo și provocarea este: te provoc să faci roata de la Alesia 2006 Teodorescu. Așa, bun, haideți să facem roata. Nu ați văzut nimic aici. Aceasta a fost roata mea. Te provoc să zici cum te cheamă, tot numele și de numele, prenumele. What? Te provoc să arăți o poză ciudată cu tine. Asta este una dintre cele mai ciudate poze. Adică, uitați-vă și voi la fețele noastre. Mănâncă o ceapă. Uitați ceapa. Da și mie. Yeah. E oribil. Eu poate mai mănânc. Bură. Hai, filmează.
Te provoc să spui o minciună. Minciuna mea este că am, la vechiul meu cont am avut 500.000 de abonați. Am avut nu știu câți bani. Da, și tu care e? Hai. Eu sunt miliardar. Astăzi vreau să fac plus o promovare lui... Și tu, stați, că este... Păi, acesta este contul lui. Are, să vă arăt puțin din acest joc. Joacă. Survival mode. Nu mă scrieți. Da, în fapt, am mai avut un cont și ăsta e noul lui cont. Da, sper să vă arăt. Și abonați-vă. Eu mai vreau să promovez pe cineva, se numește Vero Tiger, are 13 abonați, filmează... Ce vedeți voi aici? Geometry Dash. Abonați! Și cam atât. Și cam asta a fost tot. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Noi am muncit chiar foarte mult. Mamă, nu mai mâncați ceapă. Like și fără dislike.